Ovidiu, nu! Nu, mă, că să sui cu centrală. Dar ea lasă-o de loc să pună alea pe lapă. Da, avea așa o gândă, măcar așa o liniștesc. Da, dar eu că obosesc. Ca asta să doarmă, că la un moment dat mă se iartă, știi, când farmă. Să ne joacă ea cu muțina, dar nu.